O budincă proteică, ușor de pregătit, surprinzător de gustoasă și incredibil de cremoasă, pe care o puteți adapta cu fructele preferate. Trebuie neapărat să o încercați. Pentru început avem nevoie de 500 de grame de tofu silken. Acesta este secretul texturii. Tofu silken are o consistență foarte fină și este neutru ca gust, ceea ce îl face perfect pentru deserturi. Adăugăm apoi 40 de grame de amidon de porumb, care va avea rolul de a lega compoziția și de a oferi acea textură fermă, dar delicată după coacere și răcire. Punem puțină vanilie, o linguriță de coajă rasă de lămâie, iar ca îndulcitor folosim sirop de agave sau sirop de arțar. Dacă doriți, puteți folosi fără probleme zahăr. Mai adăugăm o lingură de ulei de măsline sau orice ulei vegetal preferați, un praf de sare și un vârf de cuțit de turmeric. Nu pentru gust, ci mai ales pentru culoare. Oferă acea tentă discret aurie. Cu ajutorul unui blender vertical mixăm totul până obținem o cremă perfect fină, fără cocoloașe. Este un pas important pentru că textura finală depinde foarte mult de cât de bine este omogenizată compoziția. Practic, aceasta este baza budincii noastre, simplă, dar extrem de versatilă. Transferăm compoziția într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. În ceea ce privește fructele, eu am ales o mână de afine congelate, dar puteți folosi zmeură, cireșe, vișine sau chiar bucăți de piersică sau mango. Dacă folosiți fructe congelate, este recomandat să le amestecați cu o linguriță de amidon de porumb înainte. Acest mic truc ajută la absorbția excesului de lichid pe care fructele îl vor lăsa în timpul coacerii, prevenind astfel o textură apoasă în jurul lor. Presărăm fructele deasupra. Introducem tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 30-40 de minute. Budinca este gata atunci când se încheagă și capătă o ușoară crustă aurie la suprafață. Nu trebuie să fie foarte rumenă. După coacere, lăsăm budinca să se răcească, apoi o transferăm la frigider pentru minimum 6 ore. Acest pas este esențial. În timpul răcirii, amidonul își definitivează structura, iar budinca capătă consistența aceea perfectă, fermă, dar în același timp fină și cremoasă. Înainte de servire, o puteți transfera pe un platou și o puteți decora cu puțină mentă proaspătă, pentru un contrast plăcut de culoare și un plus de prospețime. Rezultatul este un desert care chiar surprinde, o textură mătăsoasă, foarte fină, care aduce mai degrabă cu o cremă de patiserie ușoară decât cu un preparat pe bază de tofu. Este un desert ideal dacă vă doriți ceva dulce, dar mai ușor, mai nutritiv. Rețeta completă cu lista de ingrediente și modul de preparare o găsiți în descrierea acestui video. Sper din suflet să o încercați, iar dacă o faceți, aștept cu drag părerile dumneavoastră. Salvați acest video și urmăriți rețete vegane cu Lina pentru mai multe idei simple, gustoase și creative.